Hai cu încet și un subscribe. Astăzi ne jucăm Minecraft. Deci astăzi o să dăm play. Hai să facem o mapă nouă. Deci așa. Deci așa. Bună, oameni buni! Da, e aici, Daria. Da. Așa. Hai, lasă-l normal. Așa. Avem coordonat. Să scoatem ăsta, nu vrem nicio player. Și seed-ul. Dacă nu, hai să alegem un seed de aici. Deci. Eu mi vreau să alegem ăsta, hai ăsta. Creionar. Deci acum o să facem mapă nouă. Acum stați un pic, mi s-a descărcat telefonul. Da, scuzați, așa are pe telefon tatăl meu. Oleu, nu setting. Map. Așa, deci luăm aici. Deci așa. Punem aici pickaxe-ul. Așa. Deci să vedem aici, să scrieți în comentariu dacă vă place să mai continuăm. Și dacă vă place seria și dați un comentariu, o să mai facem serii de aici. Și acum haideți să facem ia ce? Hop. Stați un pic. Așa. Deci noi ne trebuie acum să... Uleu. Dă-i bun. E bun. Deci așa. Dacă o să vreți să batem și dragonul, da, o să facem și noi. Deci o să cam, nu știu. Deci noi, dacă vă place seria, da, se poate să facem și noi o serie și o să jucăm și noi mai mult. Dacă vă place seria, îmi place. Doar seara o să filmăm pe telefonul tata. O să mai filmăm și Brawl Stars. Și cât mai ce jocuri mai am, astea le postez. Dacă văd că vă place, o să mai fac și eu episoade. Toporul, așa. Ne trebuie așa. X aici. Scuzați că zic în engleză, dar m-am obișnuit să zic așa, că m-am obișnuit când mă jucam eu Minecraft. Și... Aoleu! Nu mă bat oale! Mulțumesc, Creeper, pentru căul, că mi-i spart din datoria mea căul. Deci așa. Așa. O să filmăm cam de 11 minute. Deci, așa. O să revin, că durează prea mult ăsta. Deci o să revenim. Deci gata, am revenit. Am luat și eu câteva căuri. Și haideți să începem. Să facem pe aici. Ia, mai cât cover. Da. Ne ajunge. Așa, dacă ne ajunge. O să
o să ne alegem și noi unde, cam pe aici o să vreau să fac baza. Și e prima dată când fac și eu un dar nu-i prima dată. E prima dată când fac și eu o serie de Minecraft. Nu știu dacă o să vă placă, dar să vedem ce ziceți în comentarii. Vă place și multe susținere. Da? Și mai ne trebuie așa. Avem mine cât vrem noi. Nu știu, la mulți ani. Așa. Poate să ziceți și voi în comentarii dacă v-a plăcut sau nu. Cred că am zis asta de 1000 de ori. Și... Boile. Deci așa. Așa. Noi o să ne trebuie acum să facem așa. Mulțumesc că am ajuns aici, că mi iau la Iron. Scuzați că sapă în jos, că unii știu de ce. Da. Dacă săpați în jos, cei care nu știu, dacă săpați în jos, se poate să cădeți în lavă și muriți. Și dacă știți, asta este, dacă știu toți asta. Deci acum, haideți că o să începem așa. Pac. Mai explorăm noi pe aici. Ca și cum eu știu Minecraft, dar eu n-am postat. Că deja mi-a zis. Da, o să vi-l pun în descriere canalul lui Alex. Să vă abonați. Cred că sunt unii care nu s-au abonat. Și o Alex să... nu prea postează, nu mai a postat de ceva timp. Și o să... Și cei care n-au văzut, au văzut un videoclip, asta. Sau mai bine, cred că dau canalul lui Răzvan. Sau nu știu. Poate nu bag nimic în descriere. What? E prima dată când am văzut așa ceva. Că eu m-am obișnuit cu 3 din astea. Dar sunt Herobrine? Nu e Herobrine, nu e nu-i pus în joc. Nici nu există în joc. Cei care zic că stea, uite Herobrine, eu am pot să fac skin-ul lui Herobrine dacă vreau. Vreți să vă arăt? O pot să-l fac. Deci intru aici. Pun aici. Așa. Easy. Tot un pic. Așa. Și l-avem pe Herobrine aici. Skin-ul de Herobrine. Și da, Herobrine. Pot să fac. Cred că unii știu. Da. Skin-ul de Herobrine. Nu știu dacă o să vă placă. O să filmez chiar acum. Dar eu deja am și filmat. Eu ce vorbesc aici? A? Da chiar bă, de ce vorbesc aici? Da. Ziceți și voi, ce vorbesc aici? Deci așa. La seara o să mai fac câte un videoclip care o să postez. Și cam atât. Nu știu dacă mai vreți episoade, dar noi o să revenim data viitoare. Pa, pa!